Și astfel, ultima zi de lagăr am petrecut-o anticipându-ne libertatea. Dar ne bucurasem prea repede. Delegatul Crucii Roșii ne asigurase că se semnase o înțelegere și, ca atare, lagărul nu mai trebuia să fie evacuat. Dar în aceeași noapte, SS-iștii au sosit cu camioane și cu ordinul de evacuare a lagărului. Ultimii deținuți rămași urmau să fie duși într-un lagăr central, de unde trebuiau să fie trimiși în Elveția, în 48 de ore, pentru a fi dat la schimb pe niște prizonieri de război. Cu greu i-am recunoscut pe SS-iști. Erau atât de prietenoși în încercarea lor de a ne convinge să urcăm fără teamă în camioane, spunându-ne că ar trebui să fim recunoscători pentru norocul nostru. Cei care mai aveau suficientă putere s-au înghesuit într-un camion, în vreme ce unii, grav bolnavi și cei sleiți de puteri cu greu, au putut fi urcați. Prietenul meu și cu mine, acum nu ne mai ascundeam rucsacurile. Am rămas cu ultimul grup, din care 13 oameni urmau să fie aleși pentru următorul camion, cel din urmă. Doctorul i-a numărat pe cei 13, așa cum era stabilit, dar pe noi doi ne-a omis. Cei 13 au urcat în camion, iar noi am rămas jos. Surprinși, foarte supărați și dezamăgiți, i-am reproșat medicului șef faptul, dar acesta s-a scuzat spunându-ne că fusese obosit și distrat. Ne-a spus că el crezuse că încă mai doream să evadăm. Ne-am așezat jos, nerăbdători, cu rucsacurile în spate, așteptând ultimul camion, dinpreună cu puținii deținuți ce mai rămăseseră. A trebuit să așteptăm destulă vreme. În final, ne-am întins pe saltelele din camera de gardă, acum pustie, obosiți de încordarea din ultimele ore și zile, când oscilaserăm continuu între speranță și disperare. Am dormit îmbrăcați și încălțați, gata de plecare. Ne-am trezit în zgomot de carabine și pistoale. Lumina trasoarelor și a focurilor de la gura armelor a umplut baraca. Doctorul șef s-a reprezit înăuntru și ne-a ordonat să ne adăpostim la podea. Un deținut dintr-un pat de deasupra a sărit cu picioarele încălțate direct în stomacul meu. Asta chiar m-a trezit de-a binelea. Apoi am realizat ce se întâmplă de fapt. Linia frontului ajunsese până la noi. Împușcăturile au scăzut și au mijit zorile. Afară, la poarta lagărului, pe o prăjină, flutura steagul alb. Multe săptămâni mai târziu am aflat că până și în acele clipe, ultime ceasuri, soarta se juca cu noi. O mână de deținuți rămași în lagăr. Am descoperit cât de nesigure sunt deciziile oamenilor, mai ales în chestiuni de viață și de moarte. Mi-au fost arătate niște fotografii făcute într-un mic lagăr, nu departe de al nostru. Prietenii noștri, care în noaptea aceea crezuseră că se îndreptau spre libertate, fusese răduși, de fapt, în camioane, în lagărul acela, apoi închiși în barăci și arși de vii. Trupurile lor, parțial carbonizate, puteau fi încă recunoscute în poză. Din nou m-am dus cu gândul la moarte la Teheran. Pe lângă rolul ei de mecanism defensiv, apatia deținuților era și rezultatul câtorva factori. Foamea și lipsa de somn contribuiau la această apatie, așa cum o fac și în viața normală, de altfel, dar și la starea de iritabilitate generală, care era o altă trăsătură a stării sufletești a prizonierilor. Lipsa de somn se datora în parte tulburărilor produse de viermii care
infestaseră barăcile supraaglomerate din cauza lipsei generale de igienă și a canalizării. Faptul că nu aveam acces nici la cofeină, nici la nicotină, contribuia în egală măsură la starea de apatie și iritabilitate. Pe lângă aceste cauze de ordin fizic, existau și altele de ordin sufletesc, sub forma anumitor complexe. Majoritatea deținuților sufereau de un soi de complex de inferioritate. Cândva, toți fuseserăm sau ne închipuiserăm că eram cineva. Acum, eram tratați ca niște non-entități absolute. Conștiința propriei valori se ancorează în lucrurile mai înalte, spirituale, și ea nu poate fi tulburată de viața din lagăr. Dar câți oameni liberi o au, ca să nu mai vorbim despre deținuți? Fără să cugete în mod conștient la aceasta, deținutul de rând se simțea peste măsură de înjosit. Faptul devenea evident dacă observam contrastele pe care ni le oferă structura socială unică a lagărului. În general, deținuții cei mai importanți, copiii, bucătarii, magazionierii și gardienii lagărului se simțeau înjosiți, așa cum se simțeau majoritatea prizonierilor, ci, dimpotrivă, înălțați. La unii dintre ei chiar se dezvoltau grandomanii în miniatură. Reacția sufletească a majorității deținuților care îi invidiau pe bomba invidiau și bombăneau împotriva acestei minorități favorizate se exprima în mai multe feluri, uneori prin glume. De exemplu, am auzit odată pe un prizonier vorbind cu un altul despre un capo, zicând: "Ia închipuiește-ți, îl cunoști pe omul ăla de pe vremea când era președintele unei bănci mari. Nu-i oare norocul lui că acum a ajuns atât de sus în societate?" Ori de câte ori majoritatea celor înjosiți și minoritatea celor favorizați ajungeau în conflict și existau o mulțime de astfel de prilejuri, începând cu împărțirea hranei. Urmările erau explozive. De aceea, iritabilitatea generală, ale cărei cauze fizice le-am discutat mai sus, devenea și mai intensă când se adăugau respectivele tensiuni psihice. De aceea, nu era surprinzător faptul că tensiunile sfârșeau adesea într-o încăierare generală. Datorită faptului că prizonierul era tot timpul martor la bătăi, tendința către violență era ridicată. Eu însumi am simțit cum mi se încleștau pumnii când mă apuca mânia, fiind flămând și obosit. De regulă eram foarte obosit, deoarece trebuia să băgăm pe foc și în timpul nopții. Ni se permisese să avem o sobiță în baracă pentru bolnavii de tifos. Totuși, unele dintre cele mai idilice ceasuri pe care mi-a fost dat să le trăiesc au fost cele din toiul nopții, când toți ceilalți delirau sau dormeau. Zăceam întins în fața sobei și coceam câțiva cartofi sutiți, în juraticul făcut din cărbunii furați. A doua zi însă mă simțeam mai obosit, mai insensibil sufletește și mai iritabil. Pe vremea când lucram ca doctor într-un bloc de bolnav de tifos, a trebuit să țin locul supraveghetorului șef al aripii respective, care era bolnav. Ca atare, răspundeam în fața autorităților lagărului de curățenia barăcii, dacă se poate folosi cuvântul curat, pentru a descrie o asemenea stare de lucruri. Pretextul pentru inspecția la care era supusă adeseori baraca era mai mult cu scopul de a ne tortura decât de a verifica igiena.
Ne-ar fi fost de folos ceva mai multă mâncare și niște medicamente. Dar singura grijă a inspectorilor era să vadă dacă nu cumva a rămas vreun fir de pai pe coridorul din mijloc sau dacă păturile soioase, zdrențuroase și viermănoase erau bine întinse la picioarele bolnavilor. Soarta deținuților nu-i prea interesa. Dacă raportam prompt, atingând boneta care îmi acoperea capul tuns și pocnind din călcâie, baraca 6 cu 9, 52 de bolnavi, 2 infirmieri și un doctor. Erau satisfăcuți și plecau, dar până când apăreau și adeseori o făceau cu întârziere de mai multe ore față de ora anunțată, iar uneori nici măcar nu veneau. Eram obligat să tot întind păturile, să înlătur orice urmă de pai care cădea din pături și să țip la sărmanii aceia afurisiți care se zvârcoleau în pat și amenințau că să îmi zădărnicească toată strădania de a face ordine și curățenie. Apatia era mai mare, în special în rândul bolnavilor febrili, astfel că nu reacționau deloc până nu țipam la ei. Uneori, nici măcar asta nu ajuta, așa că aveam nevoie de extrem de multă răbdare ca să nu-i pocnesc. Iritarea atingea cote uriașe în fața apatiei lor și mai ales în fața pericolului în care mă punea să asta, din perspectiva inspecției ce se apropia. Încercând această prezentare psihologică și explicare psihopatologică a trăsăturilor tipice ale tovarășilor mei din lagărul de concentrare, poate că am lăsat impresia că ființa umană este influențată complet și inevitabil de condițiile de mediu. În acest caz, mediul fiind acea structură unică a vieții de lagăr, care silea deținutul să se conformeze unui anumit tipar comportamental. Dar cum rămâne cu libertatea umană? Nu există niciun pic de libertate spirituală în ceea ce privește comportamentul și reacțiile omului în condiții de mediu date. Este adevărată teoria aceea care ar vrea să ne facă să credem că omul nu e decât produsul unor factori condiționali și al unor factori de mediu, fie ei biologici, psihologici sau sociologici. Este omul doar un produs accidental al acestor factori? Și chiar mai important, dovedesc oare reacțiile deținuților față de singura lor lume, cea a lagărului de concentrare, că omul nu poate scăpa de influențele mediului în care viețuiește? Omul chiar nu poate face nimic în astfel de împrejurări? Putem răspunde la aceste întrebări atât pe baza experienței, cât și în principiu. Experiența vieții de lagăr ne arată că omul are șansa de a face ceva. Au fost suficient de multe exemple, unele chiar de eroism, care au dovedit că indiferența poate fi depășită și iritabilitatea poate fi suprimată. Omul poate păstra o rămășiță de libertate spirituală, de independență în gândire, chiar și în astfel de condiții groaznice de stres psihic și fizic. Noi, cei care am trăit în lagărele de concentrare, ne amintim de aceia care treceau din baracă în baracă, mângâindu-i pe ceilalți, dăruindu-le ultima lor îmbucătură de pâine. Vor fi fost puțin la număr, dar ei ne dau îndeajuns de multe dovezi că omului îi se poate lua totul, mai puțin un lucru, ultima dintre libertățile umane,
respectiv aceea de a-și alege propria atitudine într-un anumit set de împrejurări date, de a-și alege propriul mod de a fi. Și întotdeauna trebuiau făcute alegeri. Fiecare zi, fiecare ceas ne ofereau șansa de a lua o decizie. O decizie care determina dacă te supuneai sau nu acelor puteri ce amenințau să te jefuiască de propriu-ți sine, de libertatea ta lăuntrică, care determinau dacă deveneai o jucărie la dispoziția împrejurărilor, renunțând la libertate și demnitate, fiind modelat după chipul și asemănarea deținutului tipic. Privite din acest punct de vedere, reacțiile sufletești ale tovarășilor de lagăr trebuie să ne apară ca fiind mai mult decât o simplă expresie a anumitor condiții fizice și sociologice, chiar dacă unele condiții, precum lipsa de somn, hrana insuficientă și alte povești sufletești, pot să ne sugereze că deținuții erau constrânși să reacționeze într-un anumit fel. La o ultimă analiză ne devine limpede că genul de persoană care ajungea să devină deținutul era rezultatul unei decizii lăuntrice, nu doar rezultatul influențelor lagărului asupra sa. De aceea, în mod fundamental, orice om, chiar și atunci când se gândește în astfel de împrejurări, decide ce urmează să devină, sufletește și spiritual. El își poate păstra demnitatea umană chiar și într-un lagăr de concentrare. Dostoievski spunea cândva: există un singur lucru de care mă tem, să fiu vrednic de suferința mea. Cuvintele acestea mi-au venit adeseori în minte după ce i-am întâlnit pe martirii aceia, al căror comportament în lagăr, a căror suferință și moarte au dat mărturie despre faptul că ultima noastră libertate, cea lăuntrică, nu se poate pierde. Despre ei se poate spune că au fost vrednici de suferințele lor. Modul în care le-au îndurat a fost o veritabilă realizare lăuntrică. Tocmai această libertate spirituală, care nu ne poate fi luată, este aceea care dă sens și rost vieții noastre. O viață activă este menită să îi dea omului șansa de a crea valori muncind în mod creativ, în timp ce o viață pasivă, care să îi aducă bucurie, îi oferă șansa de a se simți împlinit contemplând frumosul, bucurându-se de artă sau de natură. Dar există un scop chiar și genul acela de viață, care fiind lipsită atât de munca creatoare cât și de bucuria contemplării, nu îi lasă omului decât o singură posibilitate pentru un înalt comportament moral, respectiv prin atitudinea pe care acesta o are față de propria existență, față de existența ce este restricționată de forțe externe. Lui îi este interzisă atât viața creativă cât și cea de desfățare. Desfătare. Dar nu numai creativitatea și plăcerea au sens. Dacă e ca viața să aibă un rost, atunci trebuie să existe deopotrivă un sens și în suferință. Suferința face parte din viață și este de nedezrădăcinat din ea, precum soarta și moartea. Fără suferință și moarte, viața omului nu este întreagă. Modul în care omul își acceptă soarta și toată suferința pe care aceasta o cauzează, modul în care își duce crucea îi oferă oportunități ample, chiar și în cele mai teribile împrejurări, să adauge un sens și mai profund vieții sale.
El poate rămâne curajos, demn, altruist sau, în lupta aspră pentru supraviețuire, poate uita de demnitatea sa umană, ajungând nimic mai mult decât un animal. Aici zace șansa omului fie de a folosi, fie de a renunța la ocaziile de a atinge valorile morale pe care o situație dificilă îi le prilejuiește. Și tocmai acest fapt hotărăște dacă el este sau nu vrednic de suferințele sale.